Bună ziua, frumoși mei lei, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom vorbi despre provocarea și surpriza lunii iunie. Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în semnul leului. Vom începe ca de obicei cu provocarea și, bineînțeles, cu ghidarea pentru a putea trece cu bine peste această provocare, iar apoi vom vorbi despre surpriză și energiile care acompaniază acea surpriză. Hai să vedem, începem pentru lei. Provocarea lunii iunie 2024. Avem două cărți care au sărit. Wow! Marele Preot și 6 de cupe. Sunteți provocați să răsfoiți trecutul, îmi vine să zic. Să răsfoiți trecutul, acel trecut în care voi ați făcut o fixație, pentru că Marele Preot vine cu lucruri pe care le-am învățat și le-am rigidizat în noi, în ceea ce privește trecutul. Poate fi în legătură cu o relație, poate fi în legătură cu o căsnicie, poate fi în legătură cu cineva din, din familia ta, poate fi vorba despre figura tatălui aici, care ar trebui cumva răsfoit trecutul tatălui, pentru că e posibil sau o figură de autoritate din viața ta, nu neapărat să fie tatăl. Vorbim întotdeauna, când vorbim despre figuri de genul ăsta, Marele Preot, nu știu, împăratul, de exemplu, ne pot vorbi despre figuri de autoritate din viața noastră, da? Indiferent că sunt masculine sau feminine, și aici vorbim despre ești provocat să răsfoiești acel trecut care are legătură cu o figură de autoritate din viața ta sau cu căsnicia ta sau cu familia din care vii. Nu m-aș duce atât de departe să spun că ești provocat să faci constelații familiare. Nu m-aș duce atât de departe, dar nu ar fi exclus să vrea să ne vorbească despre asta. Da. Sau terapie în legătură cu figura de autoritate care ție ți-a arătat ce înseamnă, de exemplu, energia masculină. Ce înseamnă pentru tine o figură masculină? Pentru că de-aia vorbim despre trecut. În momentul în care noi intrăm într-o relație, avem deja un bagaj din trecutul nostru, cum vrem să fie, de exemplu, partenerul nostru de viață, în cazul femeilor. În cazul bărbaților este imaginea de sine pe care o au în legătură cu cum au fost crescuți, cum a fost tatăl lor, de exemplu, și ce exemplu le-a tatăl lor ca figură ca părinte, ca soț și așa mai departe. Da? Deci aici vorbim despre provocarea vine pe acolo, dragii lei. Hai să vedem. Ce cărți de ghidare avem? Da, să mă abțin că am masa cumva strâmbă, nu știu, simt așa, mă simt incomod și nu-mi place să mă simt incomod când fac etalări. Hai să vedem ce vă poate ajuta. Scoatem în total 4 cărți, da? Nu vor să iasă cărțile. Vor să se aleagă bine, așadar. As de spade, prima carte de ajutor, 5 de spade, următoarea carte, foarte interesantă povestioara voastră, o simt aici foarte interesantă, 2 de bâte și mai vreau o carte, ok, 7 de bâte, e foarte, foarte relevant ce este aici. Aș putea să spun că, ia uite, mi-a atras atenția, nu mă uit de obicei, dar la voi mi-a atras atenția. Voi aveți o rană, dragii mei, din copilărie. O rană de care probabil nu sunteți conștienți. O rană care vă provoacă rigiditate emoțională. Și ce sunteți provocați, după cum am zis, este să intrați profund în acel trecut și să căutați figura cea mai importantă din viața voastră care v-a ajutat pe voi să vă construiți, dar care în același timp v-a produs și foarte multe, de ce spun asta? Pentru că văd restul cărților, da? V-a produs și foarte multe frâne, foarte multe blocaje, v-a produs foarte multe
în momente în care probabil ați refuzat anumite lucruri în viața voastră. V-a produs rigiditate într-un singur cuvânt. Da. Prima carte de ajutor este Asul de Spade. Asul de Spade vine, bineînțeles, cu ce? Cu claritate. E momentul să o iei pe parte mentală. E momentul ca mintea ta să fie foarte clară, foarte deschisă către a rezolva această problemă din trecut. Te poți, în primul rând, e vorba de ajutorul vine ca și cum conștientizează că ai piedici în viața ta. Aici avem un 7 de bâte, piedici, da? Ai piedici în viața ta care vin din copilărie și vin de la o figură de autoritate care nu te lasă, probabil, să ieși dintr-un conflict, nu te lasă să rezolvi un conflict pe care l-ai în prezent în viața ta, nu te lasă să faci planuri de viitor sau nu ai cum să vezi ce planuri de viitor poți să-ți faci de acum înainte. Pentru că totul pare că este cumva împotriva ta, totul pare că te frânează. Povestea este una foarte, foarte interesantă. De-aia spun că e vorba de, în primul și în primul rând, a conștientiza. Folosește-ți mintea, nu mintea, că nu, mintea o folosim mereu, folosește-ți am un cuvânt în cap, dar nu e în românește și nu știu cum să-l traduc. Nu că nu știu cum să-l traduc, nu-l găsesc în românește, vreau să zic. Mie vine să spun pe o parte răceala mentală, da? Pentru că doar răceala mentală ne dă claritate și acceptarea că de ce nu? Pentru că aici e vorba despre, eu cred că tu ești într-o luptă interioară cu tine și ca și cum tu îți spui ție, nu Doamne, dar eu n-am nimic cu tata, eu n-am nimic cu unchiul, eu n-am nimic cu, nu știu, cu mama, dacă mama era mai masculină mă refer. N-am nimic, eu sunt curat, trecutul meu curat, dragii mei, toată lumea, toți venim cu un bagaj din trecut, da? E vorba de a te deschide și a accepta că indiferent că tu spui și te protejezi și spui nu, eu n-am nimic, am trecutul rezolvat, mai e ceva acolo. Mai e ceva acolo pe care tu trebuie să-l faci conștient. Nu ai ajuns până la fund, îmi vine să spun, în trecutul ăla. Nu pot să zic altceva. Și de-aia prima carte de ajutor e asta. E momentul să vezi sau cel puțin să cauți informații. De-aia vorbim de mintea trebuie să fie foarte, foarte activă, deschisă la a accepta că poate mai există ceva acolo care pe tine te împiedică să-ți faci planuri de viitor în ceea ce privește relația ta, pentru că aici poate să fie că relația ta este una care are un bagaj care are legătură cu compromisul. Ori partenerul tău nu se compromite, ori tu nu te compromiți cu partenerul tău, aici este vorba despre ceva de genul ăsta. Ori nu reușești să-ți faci o relație solidă din cauza că ceva e în trecut legat cu această figură de autoritate există în tine, dar tu nu ești conștient și e momentul să faci conștient tot acel trecut. Fă terapie, e posibil aici să ne vorbească despre terapie dus până în copilărie, pentru că aici nu e vorba despre acum, recent, de acum 5 ani, 10 ani. Nu, aici e vorba despre când erai mic copil. Avem copilul interior este rigidizat din cauza unei figuri de autoritate. Femeie, bărbat nu are importanță. Da? Pentru ce e nevoie să conștientizăm că trebuie să intrăm în acel trecut foarte îndepărtat al nostru? Pentru că trebuie să rezolvăm aici. Avem nevoie de o soluție pentru a rezolva conflictele din prezent, pentru a rezolva luptele pe care le avem în viața de zi cu zi, că e vorba despre lupte în căsnicia noastră sau cu ceilalți, suntem certăreți, nu știu, habar n-am. Totul vine pe partea asta, da? Deci tot ce înseamnă revoltă, luptă, război și așa mai departe, prin care treci în prezent are legătură cu acel trecut
dar e vorba despre trecutul profund din copilărie. Când rezolvi, da, pentru că atunci când conștientizăm că avem niște probleme în prezent, vrem să le rezolvăm, da, aruncăm armele și ce facem este că evaluăm acel trecut. Mie îmi place să spun că doiul de bâte, pe lângă faptul că ne vorbește despre o persoană ambițioasă sau o persoană care are nevoie de ambiție ca să meargă către viitor, da, către un viitor mai luminos, în primul și primul rând această persoană privește în trecut cu adevărat. Privește în trecut, evaluează acel trecut să vadă unde a ajuns în momentul prezent în viața lui, în ce stadiu este el ca persoană și ce planuri de viitor poate să-și facă în această, hai să zicem, în urma acestei evaluări a vieții lui, da. Aceste ambiții sau aceste planuri de viitor pe care le poți face sau pe care vei vedea că poți să le faci în momentul în care faci această retrospectivă în trecut, te pot ajuta într-un fel sau altul să te protejezi pe viitor, pentru că am o carte de protecție, să te protejezi pe viitor de lucruri care nu îți fac bine, să știi să pui limite, să știi să pui piciorul în prag când trebuie și sau să, în alte cazuri, pentru alții dintre voi poate să fie că vă dărâmă bariere, da? Deci tot ceea ce tu vezi când faci această retrospectivă în trecut, până în momentul de față unde ai ajuns și faptul că oricum te vei simți ambiționat să-ți dorești mult mai mult, s-ar putea ca ceea ce îți vei dori să fie să-ți dărâmi anumite bariere care au, din nou, legătură cu ceea ce s-a întâmplat de mic copil, ca tu să poți să ajungi, da? Trecând peste acele bariere, făcând această dacă vrei terapie, după cum am spus, da, făcând terapia reușești să dărâmi ziduri care zac în tine și tu nu le conștientizezi. Foarte tare și profundă etalarea voastră, dragii mei lei. Na, eu vă sfătuiesc să încercați să faceți, bineînțeles, dacă aveți posibilitatea, pentru că pare că este foarte axată această etalare pentru persoanele care, într-adevăr, au nevoie de o viziune sau de o acceptare că ceva din trecut este ceea ce pe tine te frânează în momentul de față, să vezi că poți avea un alt fel de viitor. Nu pot să zic altceva. Hai să vedem surpriza. Care e surpriza lunii iunie pentru voi, dragii mei? Foarte frumoasă provocarea, eh? Surpriza 8 de spade. Oh, interesant. 8 de spade este un blocaj. Sau te vei simți îngrădit cumva, te vei simți între ciocan și nicovală, într-un fel sau altul. Da? În 8 de spade întotdeauna există liberul arbitru. Nu știu despre ce vrea să ne vorbească acest blocaj sau această strâmtoare, să zicem, da? Nu știu la ce se referă, hai să vedem. Cu ce vine acompaniat acest 8 de spade ca să putem să-l punem în contextul surprizei, da? Ok, avem 9 de cupe, regina de spade, interesant, avem deja piste, paj de monede și mai vreau o carte. Ok, au ieșit două, spânzuratul și soarele. Blocajul nu vine de la cineva, să știi, vine de la tine. Mie vine să spun că tu, acum e o surpriză, da? Trebuie să ne gândim, să punem în contextul surprizei acest 8 de spade. N-aș spune că surpriza este că vei intra din nou în buclă
într-o buclă anume. La lei am tot văzut bucle în ultima perioadă, dar nu știu dacă e vorba despre asta. Blocajul în care tu te vei simți că nu poți să înaintezi în luna asta, are legătură cu tine. Nu are legătură cu o situație care te menține între ciocan și nicovală, nu. Este vorba despre tine. Ai o problemă de autostimă, vine să spun aici, da? Și ai o problemă de critică, probabil, la adresa ta. Ori tu te uiți la tine și zici, vai de capul meu, în ce hal am ajuns. Nu știu, habar n-am de ce îmi vine această frază în gură. Ce-ți spui despre tine? Că ești vai de capul tău și uite în ce hal ai ajuns. E mare critică la adresa ta, care nu face decât să te, într-un fel sau altul, te înjosești singur, îmi vine să zic. Îți omori singur autostima. Da? Încearcă să-ți spui, nu știu dacă e corect că îți omori singur autostima, dar mă înțelegeți. Te înjosești singur, tu pe tine. Te uiți în oglindă la tine, nu-ți place cum te vezi, nu-ți place ce vezi, nu-ți place cum gândești, nu-ți place situația în care te afli, nu-ți place absolut nimic din ce se întâmplă în momentul de față în viața ta. Și de-aia am senzația asta, sentimentul că îți spui, vai de capul meu, în ce hal am ajuns. No. Plecând de la această critică la adresa ta, celelalte cărți, da? Pentru că aici sunt cărți de ajutor într-un fel sau altul. Aici nu neapărat pe surpriză, nu mă axez pe ajutor, mă axez pe energiile care acompaniază această surpriză, ca să putem să înțelegem de ce și care e rolul acestei surprize în viața voastră. Da? Dar simt aici un ajutor din ajutor pentru voi, mă refer, nu din partea cuiva. Ar putea să fie pentru unii din partea cuiva, dar nu neapărat. M-aș axa mai repede pe faptul că dacă voi sunteți între ciocan și nicovală și nu faceți decât să vă criticați sau aveți critică la adresa voastră sau poate cineva vă critică, ar putea să fie și asta, da? Și tu să te simți între ciocan și nicovală, pentru că dacă cineva te tot critică, îți spune că, nu știu, poate spune că nu mai arăți cum arătai înainte, nu știu, poate să fie și asta, da? Și tu spui, vai de capul, în ce hal am ajuns să-mi zică mie persoana asta că ia uite în ce hal arăt, da? Aici e vorba despre, hei, dar eu, cine sunt de fapt în viața mea? Care e realitatea mea? Pentru că aici e vorba despre un paș de monede. Moneda înseamnă ce ai tu real. Realitatea este că, da, probabil că în momentul de față nici eu nu mă simt bine cu mine, am mai luat câteva kilograme în plus, dar ce fac? Cu pajul de bâte nu stau, de monede, nu stau degeaba, fac ceva. Pentru că aici avem practicantul, nu știu cum se zice exact, practicantul, cred. Da? Cel care se uită, vede ce deține, da? Și zice, fac ceva cu ce dețin. Dacă am câteva kilograme în plus, fac ceva, mă duc la sală, nu știu, mă duc la alergat, ies la mers rapid, fac ceva, mă alimentez, am grijă de corpul meu aici, da? Fac ceva, nu stau degeaba. Asta un exemplu ca să mă înțelegeți. Și în același timp, aici există foarte mare iluminare. Tu vei înțelege ceva de la această situație care, în momentul de față, te face să te simți că n-ai ieșire. Te face să te simți impotent. Dar avem foarte multă impotență în optul de spane. Avem liberul arbitru în el? Da. Poți să alegi să pleci de acolo. Să ieși din situația asta? Da. Cum? Cu mintea clară, nu cu mintea critică. Nu acuzând nici pe tine, nici pe alții, ci pur și simplu fiind, vine să spun, realist. Eu simt aici foarte mult realism. Fii realist cu ceea ce ai și cu ce se întâmplă, care este problema și blocajul pe care îl ai, care e bucla, dacă vrei, dacă aici vorbim despre o buclă. Da? Surpriza este că, într-un fel sau altul, mie vine să spun că tu vei înțelege multe lucruri în această lună. Vei înțelege de ce. Multe DC-uri la blocajul pe care îl ai. Multe DC-uri la situația în care te afli. Și aici vorbim despre o eliberare. Da? Cred că
înspre sfârșitul lunii, dacă tu ajungi să nu mai stai cu gura pe tine și să te critici, vei ajunge să vezi lucrurile altfel. Vei ajunge la o concluzie. Mie vine să... Da, eu știu că folosesc mult cu fraza asta, mie vine să spun. Da, eu de câte ori zic mie vine să spun, eu am în cap frazele respective. Vei ajunge să înțelegi că viața e frumoasă și că nu merită să trăiești în buclă, nu merită să trăiești între ciocan și nicovală, nu merită să trăiești criticându-te pe tine sau văzându-te pe tine oribil. Nu, aici vorbim despre vei înțelege și vei vedea multe lucruri și îți vei schimba perspectiva acestui blocaj, buclă și așa mai departe. Și vorbim despre o eliberare. Se vor elibera, poate, pentru unii dintre voi se vor elibera multe, hai să le numim ițe, văluri, pentru că această persoană e legată la ochi, e legată la mâini, da? Se vor elibera foarte multe lucruri, vei renunța la a mai trăi orbit, vei renunța a te mai complace în această situație care nu ți este bună pentru tine, cel puțin, da? Nu te lasă să avansezi, să progresezi în viață. De-aia tu te simți așa, mie vine să spun că o surpriză plăcută. De ce nu, dragii mei, că în momentul în care ceva, universul ăsta, că e atât de inteligent, vrea să ne facă să înțelegem, să deschidem, să eliberăm, da? De ce să nu o luăm ca pe o surpriză plăcută? Luna iunie este pentru a deschide ochii și a ieși din situația asta. Nu e despre altceva. Și are foarte mare legătură personal cu tine. Da? Pentru că tu cu tine aici nu ești în acord. Poate are legătură cu ce am spus mai devreme, cu traumele astea în copilărie. Pentru fiecare dintre voi, dragii mei, n-are cum să fie pentru toți. Nu mai am altceva. Vă pup! Ne vedem data viitoare. Ciao!